Te-ai uitat vreodată în oglindă mai mult timp? Pare ciudat, știu, dar sunt sigur că ai vrut măcar să încerci. Dacă stai în picioare, în tăcere, uitându-te doar în ochii tăi din oglindă suficient de mult timp, vei avea acest sentiment. Dacă ai făcut-o, știi despre ce vorbesc. Este greu să dai o definiție a sentimentului. Fiecare are propriul mod de a-l descrie. Unii merg chiar până la denumirea de experiență extracorporală. Totuși, un lucru cu care toată lumea pare să fie de acord este că, dacă te privești în oglindă destul de mult timp, nu o să te simți bine. Este aproape inexplicabil, dar în cele din urmă, ceva adânc în mintea ta umană va țipa că ceva nu este în regulă. Fiecare are nevoie de un timp diferit pentru a atinge ceea ce s-ar putea numi vârful sentimentului. Dar când o fac, simt că trebuie să înceteze să privească. Este ca și cum fiecare celulă din corp te îndeamnă să scapi. Dar de ce anume trebuie să scapi atât de desperat? O să spun ceea ce se știe despre acest sentiment. Sau mai bine spus, ceea ce omul a îndrăznit să afle. Dacă decizi să duci acest experiment la cel mai înalt nivel, vei afla mai multe. Ascultă avertismentul meu însă. Oamenii care au mers până acolo nu s-au mai întors la fel. Toți refuză cu tărie să raporteze ceea ce au văzut sau au experimentat. Tot ceea ce eu îți pot spune din experiența mea este că ceea ce mi s-a întâmplat a fost extrem de deranjant. Nu ai nevoie de prea multă pregătire. Aș spune probabil că cea mai la îndemână este baia. Trebuie să fii singur și trebuie să existe o liniște totală pentru ca acest lucru să funcționeze. Va trebui să faci camera cât mai întunecată posibil. Stinge toate luminile și trage jaluzelele, dacă există. De preferat, acest lucru trebuie făcut noaptea. Acum, du-te cât mai aproape de oglindă, fără ca imaginea să devină distorsionată sau neclară. Uită-te în ochii tăi și zâmbește. Nu prea mult, dar asigură-te că ți arăți dinții. Vei vedea de ce mai târziu. Dar știu că este o cerere destul de ciudată și crezi că va fi o prostie. Dar nimeni nu te vede, nu? Acum continuă să zâmbești și să te uiți în ochii tăi și nimic altceva. Nu privi prin cameră, indiferent de ceea ce începi să vezi sau să auzi. Când o să ai sentimentul despre care spuneam, vei ști că faci ceea ce trebuie. Continuă să te uiți. Acum, aceasta este cea mai grea parte. Când atingi vârful și obții acea dorință incontestabilă de a ieși din acea cameră și de a fugi cât de mult poți, încearcă să-i opui rezistență. S-ar putea să-ți fie frică, dar pur și simplu înlătură acea emoție și continuă să zâmbești și să te uiți în ochii tăi. Următoarea senzație este foarte diferită și nu va semăna cu nimic din ce ți-ai putea imagina. Întregul experiment va apărea acum ireal, aproape un vis. Dar asta înseamnă că funcționează. Cred că singura modalitate de a-ți descrie ceea ce vei simți în continuare este un sentiment de unitate. Unitate între tine și figura care te privește înapoi din oglindă. Nu pot spune cât de mult îți va lua să simți asta, dar când crezi că te simți unul cu entitatea din oglindă, închide ochii. Continuă să zâmbești, dar ține ochii închiși. E aproape gata. Când ești pregătit, deschide ochii și vei vedea de ce ai simțit nevoia să fugi.